tocmai am descoperit noile mele lumânări parfumate preferate. Este vorba despre lumânările parfumate de la Fog Valley. Acestea sunt lucrate manual cu materiale non-toxice, calitative și vegane. Nu sunt testate pe animale, ceea ce este foarte important pentru mine, și ard cu până la 30-35% mai mult decât alte lumânări din comerț. Și m-am gândit să vă arăt cum le folosesc eu și cum le-am integrat în rutina mea zilnică. Îmi place să încep diminețile cu Peach Please. Are un miros de piersică foarte proaspăt, curat și dulce, dar nu prea dulce. O aprind chiar înainte să scriu un jurnal atunci când îmi beau ceaiul și face parte din ritualul meu. Simt că mă ajută să îmi pun ordine în gânduri, sentimente și intenții. Seara, pe de altă parte, îmi place să folosesc lumânarea cu o aromă de bubblegum. Mirosul de gumă de mestecat este foarte jucăuș și mă duce cu gândul la seriile din copilărie în care stăteam peste ora mea de culcare, ascunzându-mă de părinți și citind jurnalul unui puști. O aprind atunci când vreau să mă simt din nou copil și să mă pierd în povești. Iar mirosul ei îmi spune, este ok să fii visătoare chiar și la vârsta aceasta. Iar apoi, lumânarea mea de decor și anume cititor de romance. O aprind atunci când fac poze pentru recenzii, deoarece se potrivește perfect lângă romanele de dragoste, dar și când citesc cărți romantice. Toate trei miros absolut divin și nu cred că pot alege o favorită dintre ele.